Răpirea lui Moș Crăciun de L. Frank Baum. Moș Crăciun trăiește în Valea Râsului, unde se înalță un castel mare cu multe încăperi în care se confecționează jucării. Lucrătorii lui, aleși dintre silfizi, piticonți, elfi și zâne, trăiesc cu el și toți sunt foarte ocupați de la începutul și până la sfârșitul anului. Valea Râsului se numește așa pentru că acolo totul e vesel și fericit. Pârâul clipocește, săltând vioi între malurile înverzite. Vântul fluieră voios printre copaci, razele de soare dansează ușor peste iarba moale, iar violetele și florile de câmp privesc în sus, râzând din cuibușoarele lor din poieni. Ca să râzi, trebuie să fii fericit. Ca să fii fericit, trebuie să fii mulțumit, iar în Valea Râsului domnește peste tot mulțumirea. De o parte avem marea pădure Burzii, de cealaltă muntele uriaș în care se găsesc peșterile demonilor. La mijloc se întinde valea, zâmbitoare și liniștită. S-ar putea crede că bătrânul și bunul nostru Moș Crăciun, care își dedică zilele dorinței de a-i face fericiți pe copii, nu are dușmani nicăieri pe pământ. Și, într-adevăr, o lungă perioadă, pe oriunde s-a dus, n-a întâlnit altceva decât afecțiune. Dar demonii care trăiesc în peșterile muntelui au ajuns, încet, să-l urască pe Moș Crăciun, pentru simplu motiv că îi făcea fericiți pe copii. 5 sunt peșterile demonilor. O potecă lată duce la prima, care este o peșteră frumoasă cu tavanul arcuit situată la poalele muntelui, cu o intrare sculptată și decorată meșteșugit. În ea se lășluiește demonul egoismului. În spatele ei este o altă peșteră, locuită de demonul invidiei. Următoarea este peștera demonului Urii și prin ea se ajunge în locuința demonului răutății, o peșteră întunecată și înspăimântătoare aflată chiar în mijlocul muntelui. Nu știu ce mai este dincolo de ea. Umblă vorba că ar fi văgăuni îngrozitoare, ce duc la moarte și distrugere, ceea ce s-ar putea foarte bine să fie adevărat. Oricum, din toate cele 4 peșteri, câte un tunel scurt și îngust duce la a 5-a, o încăpere mică și primitoare, ocupată de demonul pocăinței. Și cum podeaua stâncoasă a acestor coridoare a fost roasă de pași, trag concluzia că mulți dintre cei care s-au pierdut în peșterile demonilor au fugit prin acele tuneluri spre sălașul demonului pocăinței, despre care se spune că e un tip simpatic, care își deschide binevoitor o ușiță pe unde ieși din nou la lumină și la aer proaspăt. Ei bine, acești demoni ai peșterilor, crezând că au toate motivele să-l deteste pe Moș, se adunară într-o zi să dezbată problema. Încep să sufăr de singurătate, zise demonul egoismului. Moș Crăciun împarte tuturor copiilor atâtea daruri frumoase, încât ei, fericiți și generoși, îi urmează exemplul și se țin departe de peștera mea. Și eu am același necaz, îi se alătură demonul invidiei. Piticanile sunt atât de mulțumite de Moș Crăciun, încât puțin cei pe care mai reușesc să-i fac invidioși. Și de asta și la mine e rău, interveni demonul Urii. Dacă nimeni nu mai trece prin peșterile egoismului și al invidiei, cu atât mai puțin va mai ajunge între-a mea. Sau între-a mea, adăugă demonul răutății. Cât despre mine, încheie demonul pocăinței, e limpede că, nemai ajungând în peșterile voastre, copiii nu mai au nici nevoie să vină între-a mea, așa că și eu sunt la fel de neglijat ca și voi. Și totul din cauza individului ăstuia căreia îi spun Moș Crăciun, exclamă demonul invidiei. Dacă nu-l oprim imediat, o să ne ruineze. Cu asta fură de acord cu toții, însă a hotărâ ce de făcut era cu totul altceva și o treabă mult mai grea.
Știau că moșul muncește tot anul în castelul lui din Valea Râsului la darurile pe care le împarte în ajun, așa că se gândiră mai întâi să încerce să-l atragă în peșterile lor, de unde l-ar fi putut conduce spre una din văgăunile îngrozitoare în care ar fi pierit. Prin urmare, a doua zi, în timp ce Moș Crăciun nu-și mai vedea capul de treburi înconjurat de mica lui echipă de asistenți, demonul egoismului veni la el și îi spuse: "Jucăriile pe care le faci sunt extraordinar de ingenioase și de frumoase. De ce nu le păstrezi pentru tine? E mare păcat să le dăruiești unor puști călăgioși și unor fetițe plângăcioase care le rup și le stric atât de repede." "Prostii!" răspunse cu voiniciune bătrânul cu barbă albă, întorcându-și ochii luminoși și veseli spre demonul care îl momea. "Băieții și fetele nu rămân niciodată atât de gălăgioși și de plângăcioși după ce primesc darurile mele și sunt cu totul mulțumit dacă reușesc să-i fac fericiți o singură zi pe an." Atunci demonul se întoarse la ceilalți care l-așteptau în peșteri și spuse: "N-am reușit. Din păcate, Moș Crăciun nu e deloc egoist." În ziua următoare, fu rândul demonului invidiei să-l viziteze pe moș și îi spuse: "Magazinele de jucării sunt pline de jocuri tot atât de frumoase ca ale tale. E mare păcat să-ți facă asemenea concurență. Cu tot felul de mașinării, ele fabrică jucării mult mai repede decât o poți face tu de mână. Unde mai pui că le vând scump, pe când tu nu primești nimic în schimbul muncii tale?" Dar moșul refuză să invidieze magazinele de jucării. "Eu nu reușesc să le duc ceva copiilor decât o zi pe an, în noaptea de Crăciun," răspunse el. "Copiii sunt mulți și eu unul singur, iar fiindcă munca mea e făcută din dragoste și bunătate, mi-ar fi rușine să primesc bani pe micile mele daruri. În restul anului copiii trebuie să se distreze cumva, așa că magazinele de jucării le aduc multe bucurii micuților mei prieteni. Îmi plac magazinele de jucării și mă bucur să le văd că prosperă." Chiar și după acest al doilea refuz, demonul urii se gândi să încerce totuși și el să-l influențeze pe moș. Așa că în ziua următoare intră în atelierul lui, unde îl găsi ocupat ca întotdeauna și spuse: "Bună ziua, Moș Crăciun! Îmi pare rău, dar îți aduc vești proaste." "Atunci fii bun și pleacă de aici," fu răspunsul moșului. "Veștile proaste ar trebui să fie ținute secrete și să nu fie spuse niciodată." "De asta însă n-ai cum să scapi," insistă demonul, "căci pe lume sunt mulți care nu cred în Moș Crăciun și sunt sigur că nu poți să nu-i urăști din tot sufletul pentru o asemenea jignire." "Fleacuri și palavre!" strigă moșul. "Iar pe alții îi enervează gândul că îi faci fericiți pe copii și își bat joc de tine, te numesc clănță, bătrân și nerod. Ai tot dreptul să-i urăști și pe acești defăimători josnici și ar trebui să te răzbuni pe ei pentru calomniile lor." "Dar eu nu-i urăsc!" exclamă moșul convins. "Oamenii aceștia nu-mi fac niciun rău, pur și simplu se fac pe ei însiși și pe copiii lor nefericiți. Săracii de ei, mai degrabă aș vrea să-i ajut decât să le fac vreun rău." Ca să o scurtăm, demonii nu reușiră să le ademenească în niciun fel pe Moș Crăciun. Dimpotrivă, acesta se dovedi îndeajuns de șiret ca să înțeleagă că scopul vizitelor era să semene dușmănie și discordie, așa că hohotul lui de râs vesel îi punea în dificultate pe răutăcioși și le arăta sminteala unei asemenea încercări. Demonii renunțară la vorbele dulci și se hotărâră să folosească forța. Se știa foarte bine că lui Moș Crăciun nu îi se poate întâmpla nimic rău cât timp rămâne în Valea Râsului, unde îl apără zânele, elfii și piticonții. Dar în ajunul Crăciunului, renii îl poartă prin toată lumea, cu o sanie plină de jucării și daruri minunate pentru copii. Acesta era deci cel mai bun prilej pentru dușmanii lui să-i facă rău. Demonii puseră la cale un plan și așteptară cu nerăbdare ziua de ajun.
Luna strălucea mare și luminoasă pe cer, iar zăpada acoperise pământul groasă și imaculată când moșul sficui cu biciul în aer și porni din vale în lumea mare. Sania încăpătoare era plină ochi cu saci enorm de cadouri și în clipa când renii se puseră în mișcare cu toată viteza, bătrânul și bunul nostru Moș Crăciun începu să râdă, să fluiere și să cânte de bucurie. Nu era zi din an mai fericită, în toată viața lui plină de voioșie, decât cea în care împărțea cu atâta căldură copiilor comorile fabricate în atelierul său. Avea să fie o noapte de muncă grea pentru el, știa bine. Pe când fluiera, striga și își ficuia cu biciul, își recapitulă în minte țările, orașele și fermele unde era așteptat și calculă că are daruri suficiente ca să-l poată face fericit pe fiecare copil. Renii își știau la perfecție îndatoririle și înaintau ca vântul, încât copitele lor păreau că abia ating stratul de nea. Pe neașteptate însă se întâmplă ceva neprevăzut. În lumina lunii fu aruncată o funie și lațul mare de la capătul ei îi se strânse lui Moș Crăciun în jurul brațelor și al trupului. Înainte să se poată răzvrăti sau măcar să scoată un țipăt, fu smuls din sanie și căzu cu capul în jos în zăpadă, în timp ce renii goneau înainte cu încărcătura de jucării cu tot, făcându-se curat nevăzuți și neauziți. Un atac atât de surprinzător îl zăpăci pe Moș Crăciun pentru câteva clipe și, când își veni în fire, se trezi că demonii cei răi îl scoseseră din nămetele de zăpadă și legaseră strâns, învârtind de mai multe ori funia groasă. Apoi îl traseră până la muntele lor, unde îl aruncară într-o văgăună secretă și legară în lanțuri de un perete de stâncă, în așa fel încât să nu poată fugi. Ha, ha! Râdeau ei frecându-și mâinile cu o bucurie plină de cruzime. Ce o să fac acum copiii? Ce o să mai plângă, să țipe și să se înfurie când vor descoperi că n-au nicio jucărie în ciorapi și niciun dar sub bradul de Crăciun? Și ce de pedepse o să primească de la părinți și cum se vor îngrămădi atunci spre peșterile noastre de egoism, invidie, ură și răutate? Am făcut o treabă foarte isteață și importantă, noi, demonii peșterilor. Din întâmplare, în ajunul acela, Moș Crăciun îi luase cu el în sanie pe elful Nuter, pe piticontul Peter, pe silfidul Kilter și pe spiridușul Whisk, asistenții lui preferați, care l-ajutaseră deseori să împartă copiilor darurile. În clipa când șeful lor fusese smuls pe neașteptate din saniei, ei se aflau înghesuiți cu toții sub bancă, apărați de vântul rece. Micile făpturi nemuritoare nu-și dădură seama că Moș Crăciun fusese răpit decât după ceva vreme de la dispariția lui, dar până la urmă simțiră lipsa glasului vesel și cum șeful întotdeauna cânta sau fluiera în timpul călătoriilor, tăcerea îi avertiză că se întâmplase ceva rău. Micul Whisk se iți de sub bancă și descoperi că moșul dispăruse și că nimeni nu-i strunea pe renii zburător. "Hu!" strigă el și renii ascultători micșorară viteza până se opriră. Peter, Nutter și Kilter săriră pe bancă și se uitară înapoi la urmele lăsate de sanie, dar Moș Crăciun rămăsese la kilometri întregi în urmă. "Și acum ce facem?" întrebă Whisk cu teamă. Nenorocirea întâmplată îi ștersese de pe chipul mărunțel toată bucuria și tot hazul. "Trebuie să ne întoarcem imediat să dăm de urma șefului," zise elful Nutter, care gândea și vorbea foarte măsurat. "Ba nu!" exclamă piticotul Peter, care, deși ciufut și morocănos, era un tip de nădejde la nevoie. "Dacă întârziem întorcându-ne, nu o să avem timp să împărțim copiilor darurile până în zori și asta l-ar amărî pe Moș Crăciun mai mult decât orice altceva." "Sunt sigur că a fost prins de cine știe ce ființă rea," adăugă Kilter gânditor, "cineva al cărui scop trebuie să fie nefericirea copiilor. Așa că prima noastră datorie este să împărțim jucăriile cu aceeași grijă pe care ar fi arătat-o Moș Crăciun. După aceea putem să-l căutăm și să-l salvăm liniștiți."
Sfatul păru bun și corect, iar ceilalți fură de acord. Piticotul Peter strigă la reni și credincioasele animale o luară rapid la sănătoasa, gonind peste dealuri, păduri și câmpii, până ajunseră la casele unor copii care dormeau visând la minunatele daruri pe care aveau să le găsească în dimineața de Crăciun. Micile făpturi își asumaseră o îndatorire grea. Deși îl ajutaseră pe moș în multe din călătoriile sale, șeful întotdeauna îi dirijase și le spusese exact ce dorea de la ei. Acum însă trebuiau să împartă jucăriile după propria lor judecată, iar ei nu îi înțelegeau pe copii tot atât de bine ca Moș Crăciun. Deci nu-i de mirare că făcură unele greșeli caragioase. Mamie Brown, care își dorea o păpușă, primi o tobă, și o fetiță care adoră păpușile nu prea are ce face cu o tobă. Charlie Smith, căreia îi plăcea la nebunie să zburde și să se joace în aer liber și care își dorea o pereche nouă de cizme de cauciuc ca să nu se ude la picioare, primi o cutie de cusut, plină cu materiale colorate, cu ațe și ace, ceea ce îl înfuria atât de tare încât îl făcu pe dragul nostru Moș Crăciun nici mai mult, nici mai puțin decât excroc. Dacă greșelile de felul ăsta ar fi fost multe, demonii și-ar fi atins scopul malefic și ar fi făcut pe copii nefericiți. Însă micuții prieteni ai moșului își dădură silința, cu conștiinciozitate și istețime, să pună în practică ideile șefului lor și să vârșiră mai puține greșeli decât te-ai fi putut aștepta într-o împrejurare atât de neobișnuită. Deși lucrară cât putură ei de repede, zorile se iviră înainte ca jocurile și celelalte daruri să fi fost împărțite toate. Așa că pentru prima oară după mulți ani, renii tropăiră înapoi prin Valea Râsului la întoarcere în plină zi, pe când soarele se ridica peste marginea pădurii, demonstrându-le că sunt în întârziere cu multe ore față de programul obișnuit. După ce renii fură duși în grajd, micile ajutoare ale moșului începu să se întrebe cum l-ar fi putut elibera pe șeful lor. Și-și dădură seama că, mai întâi de toate, trebuie să descopere ce i s-a întâmplat și unde se află. Așa că spiridușul Whisk se duse la sălașul creiei săizânelor care se găsea în adâncul pădurii Burze și după ce ajunse acolo nu-i trebuie mult ca să afle totul despre demonii cei răi și despre cum îl răpiseră pe moș ca să-l împiedice să-i facă pe copii fericiți. Creasa zânelor promise că va da o mână de ajutor și Whisk, încurajat de acest sprijin puternic, se întoarse în locul unde l-așteptau Nutter, Peter și Kilter și toți patru stătură de vorbă și concepură un plan prin care să le libereze pe șeful lor din mâinile dușmanilor. E posibil ca Moș Crăciun să nu fi fost la fel de vesel ca de obicei în noaptea care urmă răpirii lui. Căci deși avea încredere în judecata micuților săi prieteni, nu putea să nu se îngrijoreze și privirea lui blândă vădea uneori o anume teamă când se gândea la dezamăgirea pe care aveau poate să o simtă dragii lui copii. Iar demonii care îl păzeau cu rândul, unul după altul, nu conteneau să-și bată joc în cuvinte disprețuitoare de starea lui de neputință. La revărsatul zilei de Crăciun venise rândul demonului răutății să-și păzească prizonierul și limba lui era mai ascuțită decât a celorlalți. Se trezesc copiii, Moș Crăciun, zbieră el. Se trezesc și o să-și găsească ciorapii fără niciun cadou. Ha, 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 ce gălăgie vor face, cât se vor văicări și vor bate din picior de furie. Peșterile noastre vor fi pline azi, bătrâne, peșterile noastre vor fi cu siguranță pline. Dar moșul nu răspunse la această insultă, cum nu răspunsese nici la altele asemănătoare. Era foarte amărât că fusese răpit, însă nu-l părăsise curajul și, văzând că prizonierul nu dă nicio replică la rânjetele lui bagiocoritoare, în scurtă vreme demonul răutății plecă, trimițându-l în locul lui pe demonul pocăinței.
Acest ultim personaj nu era atât de nesuferit ca ceilalți. Avea trăsături mai delicate, amabile și vorbea pe un ton cald și plăcut. Frații mei demoni n-au prea mare încredere în mine, spuse el intrând în peșteră, dar de acum s-a luminat de ziua și pocinogul e făcut. N-ai să te mai poți duce la copii decât peste un an. E adevărat, răspunse Moș Crăciun aproape cu veselie. Ajunul Crăciunului a trecut și pentru prima oară în atâtea secole n-am ajuns la copii. Micuții se simt probabil tare dezamăgiți, murmură demonul pocăinței, aproape cu părere de rău. Însă acum nu se mai poate face nimic. Durerea îi va face probabil egoiști, invidioși și răi, iar dacă astăzi vor veni în peșterile demonilor, o să am și eu prilejul să-i conduc pe câțiva în peșterea pocăinței. Dar tu nu te căiești niciodată?" întrebă Moș Crăciun, năpădit de curiozitate. O, ba da, desigur," răspunse demonul. Chiar acum îmi pare rău că am participat la răpirea ta. Firește că e prea târziu ca să se repare răul făcut, dar căința poate veni numai după comiterea unei acțiuni sau a unui gând rău, căci altfel nu există nimic de care să te căiești." Înțeleg," zise Moș Crăciun. Cei care evită răul n-au niciodată nevoie să intre în peștera ta." De regulă așa e," confirmă demonul, dar tu, care n-ai făcut niciodată vreun rău, vei ajunge în peștera mea. Ca să-ți demonstrez că îmi pare sincer rău că am contribuit la părerea ta, am să-ți dau voie să fugi." La început, prizonierul fu surprins, apoi consideră că acesta era exact comportamentul la care te-ai fi putut aștepta de la demonul pocăinței. Acesta se grăbi să desfacă nodurile care îl țineau strâns pe Moș și rupse lanțurile care îl legau de perete. Apoi îl conduse printr-un tunel lung până ajunseră amândoi în peștera pocăinței. Sper să mă ierți," îl imploră demonul. În fundul sufletului nu sunt rău și cred că fac mult bine pe lume." Acestea fiind spuse, deschise o ușă din spate pe unde pătrunse o rază de soare de afară. Moș Crăciun inspiră recunoscător aerul proaspăt. Nu-ți port pică," îi spuse el demonului cu voce blândă, și sunt sigur că lumea ar fi un loc mult mai trist fără tine. Așa că zi o bună și Crăciun fericit." Cu aceste cuvinte, ieși să salute dimineața luminoasă și o clipă mai târziu, fluierând încetișor în sinea lui, pe drumul spre castelul din Valea Râsului. Chiar în același timp, spre munte venea, prin zăpadă, o armată compusă din cele mai bizare creaturi imaginabile. Era o sumedenie de piticonți, aspri și gheboși la înfățișare, ca ramurile noduroase ale copacilor pe care îi îngrijau. Erau silfizi delicați ai câmpurilor, fiecare cu un semnul florii sau plantei pe care o păzea. În spatele lor veneau oști de spiriduși, de gnomi și de nimfe, iar la urmă de tot, mii de zâne splendide pluteau prin aer aranjate într-un minunat alai. Această armată neobișnuită era condusă de Whisk, de Peter, de Nutter și de Kilter, care o adunaseră ca să le libereze pe Moș Crăciun din prizonierat și să-i pedepsească pe demonii care îndrăzniseră să-l țină departe de iubiții lui copii. Căci, deși arătau pașnice și sclipitoare, micile făpturi aveau puteri care ar fi putut aduce multe necazuri celor care le strâneau mânia. Ar fi fost vai și amar de demonii peșterilor dacă această puternică armată a răzbunării ar fi dat de urma lor. Iată însă că dinaintea loialilor săi prieteni apăru impunătoarea silueta lui Moș Crăciun, cu barba albă fluturându-i în vânt și cu ochii luminoși strălucind de plăcerea la vederea acelei demonstrații a iubirii și a venerației pe care le trezea în inimile celor mai puternice făpturi de pe pământ. Și în timp ce ei se strângeau în jurul lui și dansau de fericire că îl regăsiseră teafăr, el le mulțumi tuturor din inimă și mai cu seamă îi înfrățișă pe Whisk, pe Nutter, pe Peter și pe Kilter cu multă căldură. N-are rost să-i urmăriți pe demoni," spuse Moș Crăciun soldaților săi. Au și ei locul lor în lume și nu pot fi distruși.
chiar dacă e mare păcat că există, adăugă el după ce se gândi puțin. Așa că zânele, piticonții, spiridușii și silfizii îl escortară împreună la castelul lui și acolo îl lăsară să dezbată evenimentele nopții cu micuțele lui ajutoare. Whisk se făcuse deja invizibil și zbura prin lume să vadă cum își petrec copiii dimineața luminoasă de Crăciun, iar când se întoarse, Peter apucase deja să-i povestească lui Moș Crăciun cum împărțiseră darurile. Ne-am descurcat foarte bine, strigă micul spiriduș cu glas satisfăcut. Am găsit destul de puțini copii nemulțumiți în dimineața asta, dar să nu te mai lași prins, dragă șefule, s-ar putea să nu mai fim așa de pricepuți altădată și să nu-ți putem îndeplini planurile. Povesti apoi despre greșelile pe care le făcuseră și pe care le descoperiseră abia acum, când fusese în inspecție. Și Moș Crăciun îl expedie imediat cu cizmulițe de cauciuc pentru Charlie Smith și cu o păpușă pentru Mamie Brown ca să-i fericească și pe cei doi dezamăgiți. Cât despre demonii din peșteri, ei fură năpădiți de furie și de ciudă când descoperiră că isteața lor ispravă nu dusese la nimic. Căci, într-adevăr, nimeni în acea dimineață de Crăciun nu părea să fie egoist, invidios sau ranchiunos, și, dându-și seama că atâta vreme cât protectorul copiilor avea mulți prieteni puternici, era o nebunie să-i te opui. Demonii nu mai încercară niciodată să se amestece în călătoriile lui din ajunul Crăciunului. Sfârșit.